Astăzi și bine v-am regăsit la un nou videoclip de Granny Chapter 3. Așa se spune la acest joc. Hai să mai stăm la vreme. Hai să-i dăm play. Cu toți, spune cu toți. Așa vreau player. Așa vreau oameni. Să știți că să fie fără niciun play, nicio chestie, să am setat ceva. Ca să fie puțin mai ușor jocul și să pot să-l termin repede, știți? Nu știu, nu știam că există așa ceva. Dar hai să vedem. Hai că ne jucăm Granny 3. Asta e începe o mică introducere. Nu știu dacă să scrie cineva în comentarii dacă vreau un videoclip să fie și eu, ia-ți bă dacă Dar nu mai voi. Hai să vedem. Aici deschidem porta. De ce am intrat? Se uită camera la noi. Mamă. Și o să fim închiși aici, nu? Am fost închiși aici. Vai de capul meu. Hai să mergem aici. Și adormim. Hai să mergem. Hai să vedem. Mamă, s-a închis. Mamă, asta nu e bine pentru noi. Asta nu e. Da. Asta e. Oh my god. De ce intrăm în casă? Ia poți să te înfac. Oh my goodness. The skipping intro. Mamă, a venit bunicul. Oh my goodness. Bunicul. Oh, bunicule. M-am pușcat bunicul, se pare. N-am ce să fac. Hai să vedem. Hai că era să ne... Ziua 1. Hai să vedem. Ce faci așa? Ca să audă mai bine. Hai să vedem. Deci trebuie să luăm chestia de acolo. Așa. Și trebuie să țin apăsat aici. Ca să se deschidă ușa. Așa, mamă, să nu ne prinde cineva. Trebuie și pe aici. Ce aici, mă? Mamă, ce m-a speriat de perete. Asta închisă. Un metro. Bă, ce m-am speriat de robotul. Nu merge cu robotul. Nu merge. Ce asta? Panou de electricitate. Ai trebuie o manetă, se pare. Du-te, mă, robotul. Ăsta 5. Ăsta 6. Asta? Mulțumesc, hai să mergem. Asta? Du-te, bă, robotul. Câte ai la ăsta? Bă, am făcut 175 de vizualizări. La ăsta cu tigru dog. Mi-a dat ăsta. Hai să vedem în continuare. Candy Store. Da. Candy Store. Aici câte ai? 5. Aici 12. Ei, te-ai găsit de 8. 12. 9. 14. Hai să căutăm. Asta cu Dominica e 13. Da, hai să vedem ceva pe aici în sertar. La Candy Store. Bă, e închis. Asta cu Granny. Parcă e închis. Hai să vedem. Mamă, ia mă tot de scris de butul. Ce Oh my god. Hai să mergem înapoi. Îmi trebuie foame. Hai să vedem pe unde putem ieși în închisoare. Nu ai nimic acolo, nu are rost să deschidem. Trebuie. Deci nu trebuie. Trebuie să deschidem ușa. Nu. Tu la ce trebuie ăla? Stop. Ce mă treci?
Ceva în setărul ăsta? Afară. Nu s-a deschis. Deci atât de ce am venit noi? Mi se pare că e tot închis. Ce acolo? Da, asta e puțin. Hai să vedem ce chestie. O piatră. Deci 7. Hai să intrăm înapoi în casă. Setarea asta e ceva. Hai să vedem. Sper că nimeni până acum n-a bunicul ăla apărut de nicăieri. Știu. Hai să vedem. Pe bine. Hai să mai căutăm ceva. Hai să mergem la etajul de sus de sus. Trebuie să intrăm asta. Hai să ne folosește ca un post de cheie. Asta e chiar destul de interesant. Hai să deschidem. Mamă, bă. Ei. Mă mai să ne urcăm pe scările astea. Tot mă pot. Mamă. Mamă. De punctele alea, nu degetele. Mamă, ce-mi dă. Nu poți să-i cheia. Trebuie să ia prezentare. Stai puțin. Așteptați, vă rog, un moment. Așa. Aia cheia pentru... Parcă nu putem merge aici. Hai să mergem să cobărăm. Trebuie să vedem. Va pe aici, nu putem merge. Mergem pe aici. Deci pe aici nu e nimic. Oh my god, trebuie să facem... Oh, de capul meu. Sper că n-ai cum să mergi. Pare că nu prea ai cum să mergi. Dacă nu se spune. Ok, roșii. Hai să vedem. Ani se tără. Am bani. Nu-i nimic pe aici. Văd că nu găsesc ce... Adică... Nu găsesc ce-mi trebuie, adică... Cam da, hai că... O să coborăm jos. Hai să vedem... Aici e ceva? Măcar aici? Ok. O să luăm altă dată pentru că... Poate... Oh my god, poate și unde să folosește coconutul ăsta. Oh my god, hai să lăsăm. Chiar acolo. Așa. Hai că trebuie să deschidem aici. A, poate aici? Așa. Sunt partea a doua din greu. Un bănuț. Bănuțul. Yes. Bănuțul se folosește la... Unde e închisoarea la pistol. Hai să vedem. Hai să ieșim. Afară să iau bănuțul. Deci că aici afară e crocod. Așa. Am bănuț. Hai să vedem. Am bănuț să găsim. Da, vezi că vorbește tipul videoclipului. Hai să vedem.
Hai, poate că e mica unde ceva cu bănuți. Asta, uite aici. Asta e un bănuț. Un bilet de tren. Ca să tren. Nu, nu e cu... Poate e mica folosește cu ceva. Nu mă știu. Ai reușit să intrăm în tren? Eu de celălalt. Trebuie manetă. Se pare că am reușit să... Hai să vedem aici. Oh my god, stai, uite să... Hai să vedem. Robotul ăsta nu știu care-i treaba cu el. Hai să vedem. Asta. Ai ceva pe aici, nu? Asta e puțin înainte era cutia asta. Nu merge. Hai să vedem ce mai pot. De aici putem pune... Nu, ne trebuie cheie. Hai să vedem dacă putem lua cheia aia. Așteptați puțin să... Așa. Păi... Așa. Așa, acum cred că rapid să scriem. Hai să vedem. Nu știu dacă voi găsi ceva folositor. Oh, cheia asta vreau să văd. Ce asta, mă? Hai să vedem cheia asta. O cheie. Care? Să vedem dacă e de acolo sau ceva. Sper că e de acolo pentru că vreau să curios. Padlock. Stai, ce cheia asta, băi? Weapon key. Weapon key, la ce folosește? Stai. Asta de la ce folosește? O să trebuie să scriem acolo. Cheia aero. Hai să vedem ce. Hai să vedem. Hai să vedem pe aici ceva. Nimic. Hai să păstrezi apa. Nu poți. Nu pot să păstrez pentru lui. Hai unde se poate folosi această cheie. Aici am folosit deja că... Hai să căutăm pe aici. Tot aceeași cheie. Acolo este rupt. Se pare că trebuie să fim puțin timizi pentru că... Stai puțin mai greu de urcat pe aici. E ceva acolo, dar nu pot să văd. Hai, cam aici se încheie videoclipul. V-a pupat pe toți. Dați și voi, lăsați acolo un like.